dragilor, s-a făcut o surpriză astăzi, pentru că cineva, și anume Tudor, a calculat că astăzi se întâmplă ceva absolut extraordinar, și anume pe canalul de YouTube sărbătoresc 13 ani. Acum să-l vedem pe Tudor, care anunță această surpriză. Vino lângă mami. Salut! Bună ziua! Așa, Da. Domnul Tudor nici nu a mâncat, nici nu S-a mâncat, n-a băut. s-a dezbrăcat de la școală, iată e în formă, pentru că a pregătit o surpriză, dar trebuia să mă anunțe și pe mine. Asta e surpriză. You never know when it's coming. Tu nu știi când vine. Păi aia e. Da. Deci, despre ce e vorba, La Tudor? mulți ani, mami, Mulți pentru ani. 13 ani pe canalul Oana Turcu Brancu. Deci trebuie să spunem o secundă că acum 13 ani, prima din familie care își deschidea un canal de YouTube, deși alții au devenit youtuberi celebri, și anume domnul este un famous youtuber și tati se mai mișcă din când în când cu ajutorul lui Tudor. La lume, acum 13 ani avea canal de YouTube. Cred că am fost printre primele persoane, să zic așa, publice sau care la perioadă, care a avut un... Tudor, haide vină încoace, că e surpriza cam grea. Stai de vorbă cu mami și întreabă despre canalul de YouTube. Preia tu camera, vino aici, te rog frumos. Auzi, doar că aveam vreo 5 bucăți de trepied, dar nu le mai folosim. Noi tot ne cumpărăm câte un trepied, dar nu-l folosim. Așa că mânuțele din cele mai bune, da, într-adevăr, 13 ani de YouTube, un canal la care nu postez foarte des, dar și atunci când postez o face Tudor cu mare, mare succes. Eu prefer să fiu mai mult alături de voi pe Facebook și pe Instagram și la Prima TV la rubrica de frumusețe și sănătate, și pe acel canal de YouTube în special au fost ce au fost Tudor postate: produse cosmetice, Ardes și rutine pentru voi, tratamentele cosmetice cu produsele Ardes. Acolo în special au fost rutine și modul în care voi puteți să combinați produsele astfel încât rezultatele să fie cele mai bune. Deci, Ce face? Ați venit trepiedul? A venit trepiedul. deci, Oana, adică mami, cum te simți după 13 ani? Face capul așa în toate felurile, pentru că acum de-abia avem un trepied montat și postat. Mă simt genial. De acum încolo începe succesul pe YouTube. Mă simt cel mai bine atunci când primesc mesaje de la voi, recunosc acest lucru. Și răspund, după cum ați văzut, de fiecare dată imediat. Încerc să fiu alături de voi, să mă consult și cu medicii din Italia pentru problemele voastre. Atunci când îmi trimiteți poze și informații, să știți că ele de fiecare dată ajung la specialiștii noștri, și când spun specialiști, nu doar vorbesc despre... Uite că vine surpriza! Mulți ani trăiască! La mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Canalul lui Oana să trăiască! Canalul lui Oana să trăiască! La mulți ani! Crezi că poate să fie ceva de la Disney, după cum... Da, ce suferim ați luat de la Disney. Stai că ești cu spatele în cazul Tudor. Ah! Tudor, așa, stai frumos acolo, jos. Ah! Că nu te vede lumea. Să facem un unboxing. Hai să începem! Te duci să aduci un... Mă duc eu. Uitați ceva? Până atunci, hai să continuăm cu interviurile. Deci, Oana, adică mami, Adică Oana, da, Da. Oana mă cheamă. când canalul tău a fost creat, prima oară te-ai simțit cumva mândră? Te-ai simțit cumva unică, că tu erai singura? Nu, știi cum am simțit? Pe un drum nou, așa e, ca și cum începe o chestie nouă, nu știi ce se întâmplă acolo, nu știi ce se face acolo, pentru că de obicei orice lucru nou este așa un pionieraj. Foarte încântat de lucrul acesta. Bă, dar lăsați-mă să deschid eu cadoul. Ce tot vă învârtiți aici? Am emoții de nu mai pot și ei tot vor să desfacă
facă cadourile mele. La mulți ani, mami, să nu Mulțumesc! Oh! Da! Mamă, dar ce inspirat ai fost tu, Dor! La mulți ani, mami, la mulți ani! Mulțumesc! La mulți ani, că Dacă ați ști ce cadouri am primit eu, exact ceea ce aveam nevoie, sunt multe produse care erau cu stoc aproape de zero. Și Tudor s-a gândit să-mi facă această bucurie, pentru că am văzut că ale voastre comenzi încep să vină din ce în ce mai multe și atunci Tudor s-a gândit să-mi facă o comandă specială la Ardes, a trimis prin Bertolini, că am văzut eu aici eticheta, și mi-a ajuns comanda astfel încât ale voastre pachete să ajungă cât mai repede. Vai, ce frumos! Asta chiar erau la limită. A ajuns igienizantul 75% cu alcool și cu ceai cu arbore de ceai și cu lavandă. Deci iată a ajuns pentru comenzile care erau în așteptare. Să știți că a ajuns acesta. Noi îl folosim cu mare succes de fiecare dată și în loc de apă și săpun, pentru că igienizează foarte, foarte bine. Dar și după ce ne spălăm pe mâini, de fiecare dată ne dăm cu acest igienizant, dezinfectant și scăpăm de virus, de bacterii, intrăm în contact, deschidem clanța, ușile și așa mai departe. Vă dați seama de câte ori pui mâna pe o ușă de intrare, nu știu, de la școală, de exemplu, sau de la serviciu, de atâtea ori pui mâna pe alte și pe alte și pe alte bacterii. Apoi ne scărvinăm și așa mai departe, ne mănâncă ceva pe la ochi, pe la gură, imediat intrăm cu bacterii. Bun. Și ăsta rămăsesem fără el. Este vorba despre crema revitalizantă după soare, pentru că vreau să vă spun că și eu și Tudor, după ce am stat foarte mult la soare, locurile care nu mai țineam cont de protecție solară ne-au apărut așa ca niște pete albe, o zonă depigmentată și aceasta este crema care rezolvă acele depigmentări. Trebuia tot timpul să folosim creme solare și nu o făceam decât atunci când stăteam efectiv la soare, dar când treceam, când ne mutam dintr-un loc în altul, în vacanțe, nu întotdeauna aveam crema solară cu noi și știți foarte bine și din live-urile pe care le-am făcut că aveam câteodată crema, câteodată nu. Și ăsta îmi lipsea. Ce mai face crema asta foarte, foarte bine? Crema după soare păstrează bronzul la lung, adică știu clar că bronzul meu va fi pe piele multe luni de zile de acum înainte dacă folosesc această cremă. Mamă, dar ce bine că au ajuns toate! Acesta este untul fondant, pentru că el miroase ca o bombonică fondantă, efectiv, și este pentru relaxare. Atunci când, după ce faceți duș, în loc să vă aplicați o cremă de corp, aplicați acest unt. Este extraordinar. Are un miros fantastic și o textură ca și cum ai pune un unt pe pâine, doar că în loc să-l pui pe pâine, îl pui pe piele. Uite așa, foarte bine, iar pielea ta devine, uitați-vă, extraordinar de calibrată și de sănătoasă și de hidratată. Ce mai multe am aici? Uleiul de verbină, erau foarte puține pe stoc și mulțumesc tare mult. În 2 zile au ajuns din Italia. Ele ajung de obicei mai mult, dar mă mir cum au reușit să ajungă astăzi. Ne urmărește Carla Archi, prietena noastră, Mariana Dinte, Gabriela Chiriac, Ionela Dragomir. Ne mulțumim foarte mult că ne urmăresc. Da, mulțumesc și mă bucur că luați parte aici la bucuria noastră și la aniversarea noastră. Șamponul pentru spălări frecvente, foarte bun atunci când aveți chef să vă spălați copilul sau voi vreți să vă spălați în fiecare zi pe păr, folosiți un șampon pentru spălări frecvente care să nu vă agreseze deloc scalpul, să nu vă apară cojițe, iritații, pentru că așa se întâmplă când nu folosiți șamponul potrivit. Nu, vreau să intru în tradus să spun că acesta este șamponul cu care eu mă spăl pe cap fiecare săptămână. Adică ce să înțeleg, că vrei tu, da? Am deja. Dar din dar se face rai, când se termină. Și aici bomba bombelor, pentru că am promis că inclusiv de
Halloween vom avea oferte și va fi un Halloween absolut fericit. Atunci vă invit și eu atunci să vă și vreau să aveți oferta aceasta de 50% reducere la laptele de macchiato propolis. Ia uite câte am mai primit aici, e aproape plină cu lapte de macchiato propolis. Uite ce mai avem. Și balsamul de rozmarin pentru dureri musculare, articulare. Știți că stocurile erau zero, acum avem balsam de rozmarin și am mai primit și acum un boost pentru balsamul de rozmarin. Dar hai să spunem de lapte, că fetelor le plac reducerile, 50% la laptele de macchiato propolis, care este un lapte și cremă 2 în 1, deci îmi și curăță tenul și în același timp îmi și hrănește ca și o cremă absolut genială. Deci e un produs 2 în 1, cu 50% reducere. Uite, una mare! Una mare pentru una mare. Deci dacă ești mare, trebuie să folosești crema mare și anume crema extra forte pentru slăbire termo, cea pe care o iubesc de 23 de ani și pe care o folosesc cu pauze, recunosc, dar de rezultate absolut fantastice. Mai avem și pe Dana Jensen și pe Mioara și pe Emil alături de noi. Vă pupăm! Gabriela Chiriac, salutăm. Așa. Gelul alături, pe care îl avem întotdeauna lângă locul în care facem duș, în baie. Avem o invitație, avem o pizza, avem orice. Gelul aloe vera 99% vă salvează de absolut orice iritație. Uite ce mai avem aici! Așa, emulsia conturor. Dacă începeți să aveți picuri sau mulți sau cearcăne, vă salvează acest produs de la Body & Soul. Este miraculos, emulsie pentru conturul ochilor și tot din această gamă, crema anti-age pentru tenul mic, pentru că am avut tenul mic și l-am în continuare. Iată o combinație fantastică de cremă și de... N-ai apucat să vorbești de elixirul de prospețime de elixirul, da, pentru miros de transpirație. Când vă enervați, este imposibil să nu mirosul mai neplăcut. Mie așa mi se întâmplă și folosesc pe loc elixirul de prospețime delungată, mai ales dacă nu am apă și să pun lângă mine. Vă dați seama, sunt la studio, intru în direct, sunt cablată și deodată se întâmplă ceva, mă enervez, sună un telefon, primesc o veste proastă, automat miros la transpirație. Doar nu o să mă dezbrac și să încep să fac dușuri de la prima deci folosesc aceste elixiruri de prospețime delungată și pac, nu mai miros absolut deloc. Și uite ce avem aici! Gelul de duș din linia fără organisme modificate genetic, din linia Adesio, și îl recomand, este cu ovăz și cu viola del pensiero, cu balsea și este fără nichel, bio, va fi foarte bun pentru pielea voastră și a copiilor voștri în caz că aveți pielea sensibilă și cu dermatită, ca idee. Dacă aveți dermatită, asta vă salvează. Acum este una extrem de specială și acest produs este extrem de special. Vrei să vedeți de ce? Un videoclip de pe canalul tău YouTube avea acest produs în el. Primul videoclip lansat în noiembrie din 2010 avea această cremă. Am ales această cremă. Da, deci am început cu el și iată, continuăm în al 13-lea an, tot cu această cremă de tonifiere pentru corp, care menține purtica fermă, sânii fermi, brațele, zona aceasta fermă. Chiar vă recomand, este magic, că găsiți-o pe Ardes la Ardes Pro. Și uite ce mai avem aici! Cremele solare, despre care vă spuneam că trebuie neapărat să le aveți și toamna, mai ales că toamna aceasta este super caldă și se pare că ne-au amenințat că va fi strict, dar tot cald este. Așa că folosiți cremele solare, protecție solară, cu mare încredere și aplicațiile chiar dacă nu vi se pare că este foarte cald afară.
au venit și spectatori și telespectatori, deci la noi e foarte bine, au auzit că Da. se Avem și o filmează. mostră. Avem și mostră, da, cu uleiul bogat de Fidale Argan. Aici este. Mulțumesc, Tudor, pentru toate cadourile. Și mai, Dana, o salutăm și pe Mari Marinela și pe Roxana, Andreea și pe Adrian Cardu. Dana Jensen zice, ce era pentru cearcăne? Cum se numește? Pentru cearcăne este Mulția Conturo. Aceasta este și o să-ți trimit mesaj dacă vrei cu linkul. Da, pentru toți cei care doresc să vadă despre ce a vorbit Oana aici la aniversarea canalului de YouTube, mesaje aici și după aceea mesaje private. Da. Deci cum te simți după 13 ani? Mulțumesc, emoționată, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani. Îți Băieții mulțumesc te tare iubesc mult. și fanii te iubesc. Mulțumesc, mulțumesc. Du-te, du-te, du-te. Vă iubim. Da. Să mai sărbătorim O să mai sărbătorim într-adevăr. Și uite, Iată, a vine venit și- și Tuții! A venit și bunicul! Mulțumesc! L-am văzut și pe tatăl lui, mulți ani. pe domnul Ion Turcu, Tuții pentru cei care îl prețuiesc și l-au în familie. La mulți ani și de la Tuții. Iată, acestea au fost cadourile noastre, vă pup și vă iubesc! Pa! La mulți ani! La mulți ani! Atât de supli, ia să le dăm câte o bombonică. Să se îngrașe și ele. Așa. Uite porcul. Ce bine. Și bine că așa anul ăsta scap de toate grijile. Îți arăt, mai bărbate, că și eu sunt drăguță cu neamurile. Așa. Uite, avem de la sponsorul nostru Ardes pentru salvator și pentru cel salvat, să spun așa. Balsamul de rozmarin e miracol în perioada aceasta de iarnă și are și un brand de hăinuță pentru copii pe care Teddy al nostru le iubește foarte mult. Pentru că aici avem uleiuri pentru masaj. Da. Da, și pentru perioada asta sarcinii o să E prindă foarte potrivită, bine. știi. Da. Ce e bun pentru tenul tău pe www, tu știi că folosesc. Noi știm. Când veni cu cadouri, ele ne Păi da, bărbații trebuie să intre pe www.ardes.ro. Nu știu să mă fac cu fie mea, am operat-o de curând. Știu ce vreau doar să mă distrez. Teddy dezinfectează mânuțele, nu? Îi mulțumesc doamnei Oana Turcu pentru produsele recomandate. Vreau să vă arăt cam care sunt pașii pentru a-l întreține cât de cât sănătos. Veți vedea și duminică la Refresh by Oana Turcu, că și Să rugăm pe domnișoara să ne explice ce avem aici. Bună ziua! Bună și la mulți ani! noi sărbătorim românește, mâncăm românește tradițional. Chiar dacă nu ne dorim, ne fiind proactivi la nimănui. Acum, chiar în acest moment, Tudor este live, deci băiețelul nostru. 900 de abonați! Vrem să vă povestim cum am reușit noi să avem 1000 de abonați, adică eu să am 1000 de abonați, pentru că să vă povestesc ce am mai făcut în această perioadă și nu numai atât, am o surpriză pentru voi. Ardes vă o rezolvă! Cine știe să aprecieze eforturile voastre ale tuturor. Dacă el este special pentru ten, Durat, detox specialist. Chiar la Fontana din Trevi sunt aici cu prietenele mele. Un refresh nu strică niciodată. Inevitabil, relațiile mai apar în cuplu. Cum ar trebui noi să reacționăm și